Moto, ce cauți aici? Stai așa, nu face scandal. Pot să-ți explic. Am fost la etajul de sus, am avut o aventură, dar a venit bărbatul acasă și ca să scap de el, am sărit pe balcon la tine și de asta sunt aici. Aolo, vai de capul tău. Nevastă, adu o pereche de pantaloni de-ai mei ca să poată să plece și ăsta acasă. Promit că ți-aduc înapoi curați și călcați. Ce? Cine-i străinul ăsta? Nu l-am văzut în viața mea. Du-te și adu o pereche de pantaloni odată, hai. Acum aduc, iubire. Da, aștept. Uite mă și tu, femeia adevărată, cu caracter adevărat. O iubesc ca pe ochii mei din cap și femeia asta nu m-ar înșela niciodată. Da, mare noroc. Poftim, bărbate. N-am, ia de aici, să nu te mai prind cu aventuri de-astea pe la mine pe balcon. Mersi mult. Mersi, Roxano. Ia stai tu așa puțin, mă, nu te duci nicăiere. Ce iubire? De unde știi tu cum o cheamă pe nevasta mea? Nu, că eu am presupus că... Și acum mi-a picat mie fisa. Ce iubirea mea? Noi stăm la casă, Roxana, noi nu avem etaj. Ia coboară tu pe aici, ia. Nu,